Bună ziua, prieteni! Să vă arăt ce gătesc eu astăzi, prieteni. Când am venit din piață, astăzi fusei în piață la noi în Strehaia. Eu am avut o rață tăiată, crescută de noi și am dat-o aseară afară din ladă și acum o pusei să fiarbă aici. Pusei o bucată de șoncă țigănească afumată de la noi, de porc. Uite că se vede. Am avut o jumătate de rață și acum pun o mână de orez. Prieteni, nu e Denis aici, e plecă în oraș cu Făneluț, cu Rubina, cu Olga. Uitați, prieteni. Am pus, acum pun și o mână de spanac. Îl spălai bine în 2-3 ape. Știu că copiii vrea cartofi. Ei vrea. De ce iasă de frumos, prieteni? E spanac. Și spanacul eu nu mai l-o pări, că era tiner, era frumos. Să o mână de varză, prieteni, să face de ei numai să vede în mâncare. Să-i 2-3 cartofi, să mănâncă seara. Mănâncă și eu o țără ciorbiță. Dacă vrea Fănelu să-i dă și o țără carne. Ia uite, prieteni. Acum lăsăm să fiarbă. Mai am și aici. Uite așa, prieteni. Punem în mâncare, să iasă mâncarea gustoasă. Așa vrea Fănel. Nu-i faci ce zice el, avem probleme. Așa, de ce să avem ispite? Gătim mâncare țigănească, a vrut. Gătim în numele Domnului Iisus Hristos, El ne dă de mâncare, El ne dă... Avem și aici, ne trage aerul afară, aburul. Și acum așteptăm să fiarbă un pic orezul, că și spanacul să moie. Când vine din oraș, gata masa. Prieteni, și vă rog frumos să-mi dați și mie să fac și eu 1000 de urmăritori, prieteni. Vă rog frumos. Nu știu pe unde e Darius. Nu mai strig pe el. Nu e niciun rost să strig pe el ca fi la Iacob. Uite afară ce de frumos. Și numai la mine în curte e umbră. Frig la mine. Larisa cred că e în casă cu fata. Mă las să fiarbă o țără mâncarea, orezul. Și când se scoală Fănel, se sculă de noapte cu copiii la școală.
Aici e grădina mea, florile mele, Via a tăiat-o. Și o să revenim, prieteni, când au venit fetele din oraș, să le pun și eu masa, să mâncăm toți împreună, familia, copiii, nepoți, toți. Pun pe pauză. Hai! Salutare, prieteni! Am revenit cu filmarea, am venit la Sara, uite ce seamănă Sara, mutulică. Nu mai spuneți așa lui Sara. Ce? 7 pitici. 7 pitici. Că Sara I-a vorbește. dus-i mâncare, unde vă arătai, prieteni, că terminai mâncarea și a dus-i la... Ia uitați, prieteni, ce facem aici, Și uite mici. ce face Făneluț. Bă, dita mai mici de mari. Dar să vezi atâta să fac. Mă... Să strângi. Sara, ce mănânci? Uite, baba, prieteni? halea A sea. dus la baba. Gata, Uite. strângi în foc. Cartofei. Ce hal? Prieteni, Luăm un hal noi mici. facem mici cu cartofi prăjiți. Hai, hai, nu Cum e la restaurant. Da, prieteni. La restaurant la Timișoara. Aici acolo. avem sarmale cu semânță și cu nuci. Da, prieteni. Prieteni, Am venit la Făneluț, am venit la Larisa și la Sara. Ia să vedem pe Sara. Pe Larisa o cheamă, prieteni, pe Larisa o cheamă și Shakira. Dar cine te-a întrebat? Prieteni, o cheamă Shakira, dar... Da, chiar, cine te-a întrebat? Și pe Sara o cheamă Gondaica. Pe Sara o cheamă Gabriela. Da, să e Gondaica, ce bușor Gabi. Mă, că te audi. Eu nu știu ce. Te audi în Ronică, fisul. Hai, dar o mică. Sara! Ha, papa! Aici, măi, camel. Nu mai vrea. Hai, te acabă unul, e gata, hai. Hatu, papa. Hatu, A, papa. hai, a. Lasă că nu mai vrea, gata. Putem măi, Destul, să mutulică. sătură. Gata, bă, un flash, că după aia varsă. Carubin. Gata. Am mai mâncat o farfurie în mine. Făneluț le pune pe parcurie și după aia le pune înapoi. Nu încap în farfurie de aia, le pun. Bravo. Dar eu cred că e în altă poziție. Hai, mă lua de la comui. Hai, Pipai, hai. Uite, alul ăla cu sara de bun. Hai. Prieteni, uitați, nu mai au loc nici Ce-o în că să o caserolă. dea? Îi dă apa acum, Olga. Uite, așa se așează mici. O mici, ca de așa zorbi. Iula, îi. O mici. Gata, copil meu, gata. Ia, plânge. Ei, are Are, muștarul. se joacă cu muștar, Sara. Da, îi dă, Sara vă dă muștar, hai. E muștarica, te-ai bulu. Nu, cum să cangem. Că de-aia s-ar lega așa. Așa, ce mai mă gândești? Mitea, el e spuma și elita. Dădeam pe mandei, când am făcut și eu ceva. Ce ai făcut? Ce ai făcut că n-am... Uite, mitea. Dar mă filmește repede, mă filmește. Dar nici o limpă, e gondoi Costi. Hai, dar putem. Liniște. Fată! Stai degeaba. Da, suntem aici la copii, prieteni. Că a venit Olga și am venit și eu pe la ei, că ei n-a venit la mine, le-a dus eu aici mâncare. Sara e cam obosită, o mămătul de oi cam. Sara! Sara, A? E atentă, ia! Nicăr. Acum, hai. Beși, cu minte beși, că s-ar mi la lici, un găliță. Calienă. De pe tine. Sara! Adică acum ca de borcanul jur. Asta e Denisa. Da. Ei, Asta e Sara. Salată. Să-ți tu gata. Prieteni, eu cred că am răcit pentru că mă ustură pe nas ai luat-o. și e cam gravă treaba. Ai beau paracetamolul ăla. Bă, după tine. Când
când ai beut tu după mine. Eu n-am Pen dat bună! nici atât, era- Pen bună! Bună, prieteni! Prieten, tovarăș. Dă-ne o live, să Tovarăș. Minute. să fiu pe și live. 4 minute, credem. Da. Pen Larisa, Varisu. Abonați. E, n-aș ști. Penny, tu de duma. Bună, prieteni. Au? Ce mai faceți? Stăm, tu ce faci? Sară? Penny, tu, Varisu. Bună seara, ce faci? Care găsare? Da, a zis Sara să vă abonați la canalul lui bunica. Așa. Dar la mine tu nu vorbești. Facă și bunica 1000 de urmăritori. Da, prieteni, așa să faceți. Pentru că toată lumea dintre și-a deschis canal de YouTube. De că pe el fără canal. Să mai facă, dacă tot stau degeaba. Numai la probleme și când e că aveți și voi nu-mi dați și mie un suc, o cafea. Păi până acum... De ce te rămăsești pe mine așa? Chiriful? Leponac, hai. De pe până, dă cu spatele. Leponac, Sara, leponac. Asta nu știu mele. Leponac. Ce ai victimă pe nas? Ne, Hai, Vasile. Dacă vreți muștar, aveți aici muștarul. dă muștar lui Fanieluț. Ne face oricând. Uite că îl ridică singur, uite. Lepo, papa, na. Uite, a bășul fără. Dis-o să la fără. Fără. Fără muștar. Pe luștă. Oh. Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Gata, la revedere!